Acesta este momentul tău de relaxare. Nu trebuie să faci nimic pentru asta. Pur și simplu să te relaxezi așa cum știi tu mai bine. În această călătorie imaginară, te voi ajuta să te vindeci în timp ce dori. Această meditație va începe prin a te ajuta să te relaxezi și să te pregătești pentru noaptea care urmează. Odată ce te-ai relaxat, vor exista o serie de afirmații pe care le vei auzi până ce vei adormi. Poți asculta pur și simplu afirmațiile sau, dacă dorești, nu ezita să le repeți. Această meditație este concepută pentru a te ajuta să dormi în timp ce afirmațiile continuă. Nu trebuie să fii treaz pentru a beneficia de ele. Subconștientul tău le va auzi ca pe propriile tale cuvinte. Gândurile noastre și cuvintele cu care le-am modelat pot influența capacitatea corpului nostru de a se vindeca. Celulele corpului nostru sunt într-o comunicare continuă între ele și, în mod colectiv, ele aud ceea ce gândim și spunem. Prin urmare, a avea gânduri pozitive și a folosi cuvinte pozitive ne poate crea un mediu de vindecare pentru noi înșine. În cele din urmă, vindecarea este întotdeauna în interiorul corpului nostru. Trebuie doar să ne asigurăm că îi oferim mediul potrivit. Răspunsul fiind întotdeauna în interiorul nostru. Ia-ți timpul de care ai nevoie pentru a te asigura că te afli într-o poziție confortabilă. Relaxează-te, bucură-te și lasă vindecarea să înceapă. Pe măsură ce te așezi în confort pentru noapte, canează-ți corpul și fă toate ajustările pe care simți că trebuie să le faci pentru a adormi liniștit, astfel încât să te poți trezi înviorat. Poți lăsa ochii să se închidă, dacă nu ai făcut deja asta, relaxând ușor mușchii mici din jurul ochilor
și frunții. Permite părții conștiente să se odihnească pentru o vreme, cu fiecare respirație. Observă cum corpul tău respiră fără efort, fără ca tu să intervii în vreun fel. Observă liniștit acest lucru pentru câteva momente. Poți simți cum respirația ta călătorește în interiorul corpului și orice mișcări subtile care vin odată cu aceasta. Încet, încet, poți simți cum maxilarul, obrajii și fruntea devin din ce în ce mai relaxate. În curând, umerii și brațele devin grele și se cufundă tot mai mult în locul în care te afli. Senzația de greu se scurge prin spate și prin piept. Apoi coboară prin coapse, apoi coboară prin burtică și prin lombari către coapse, ajunge în picioare, ajunge în genunchi, în gambe, până în degetele de la picioare. Și te simți din ce în ce mai liniștit. Eu sunt încrezător în capacitatea corpului meu de a se vindeca. Ofer
tot ce are nevoie corpul meu pentru a se vindeca. Simt cum corpul meu începe să se vindece chiar acum. Mintea mea este relaxată. Mă simt din ce în ce mai sănătos în fiecare zi. Celulele mele imune sunt pline de vitalitate și sunt gata să se vindece. Celulele mele îmi ascultă gândurile pozitive. Dragostea mea pentru mine oferă temelia gândurilor mele vindecătoare. Energia vindecătoare a Universului curge prin mintea mea și prin corpul meu. Sunt recunoscător pentru capacitatea corpului meu de a se vindeca. Fiecare respirație pe care o aduc aduce oxigen vindecător în fiecare celulă din corpul meu. Îmi acord permisiunea să mă vindec și să mă îndrept spre sinele meu superior. Intenția mea pozitivă îmi ghidează celulele pentru a optimiza capacitatea de a-mi vindeca corpul. Am încredere în capacitatea corpului meu de a se vindeca cu fiecare respirație. Dragostea Universului trece prin mine. Mulțumesc energiei Universului și legătura mea cu aceasta. Mă predau iubirii Universului, dizolvând toate gândurile negative. Mă vindec în fiecare moment. Gândurile mele pozitive
ajută celulele din corpul meu să se vindece și să se regenereze. Corpul meu se vindecă singur, chiar acum. Energia vindecătoare a Universului radiază prin fiecare celulă din corpul meu. Se simte atât de bine să știu că mă îndrept spre o sănătate mai bună în fiecare moment al fiecărei zile. Mă accept cu compasiune, știind că sunt exact unde trebuie să fiu. Corpul meu este îmbrățișat de această iubire vindecătoare a Universului. Dragostea mea pentru mine îmi oferă toată puterea de care am nevoie pentru a mă vindeca. Corpul meu este gata să se vindece. Cred din tot sufletul că mă pot vindeca de orice condiție. Cred în capacitatea corpului meu de a se vindeca. Simt cum face asta chiar acum. Simt căldura vindecătoare din tot corpul meu. Ofer tot ce are nevoie corpul meu pentru a se vindeca. Mă eliberez de toate emoțiile captive din corpul meu, care nu mai îmi sunt necesare. Mă eliberez de orice emoție care am purtat-o cu mine atâta timp. Lasă acum corpul să vindece cu emoții sănătoase și pozitive, cu gânduri mărețe și frumoase. Mă iubesc pe mine și las corpul să vindece tot ce este de vindecat. Sunt sigur că știe cum să facă asta. Mă simt recunoscător pentru corpul meu puternic. Gândurile mele pozitive facilitează procesul de vindecare al corpului meu.
îmi acord permisiunea să mă vindec și să mă îndrept spre sinele meu superior. Intenția mea pozitivă îmi ghidează celulele pentru a-și optimiza capacitatea de a-mi vindeca corpul. Am încredere deplină în capacitatea corpului meu de a se vindeca. Cu fiecare respirație, dragostea Universului trece prin mine. Sunt recunoscător pentru energia Universului și pentru legătura mea cu acesta. Mă simt recunoscător pentru capacitatea corpului meu de a se vindeca singur. Totul este bine în lumea mea. Simt cum inima mea pulsează sângele în tot corpul și cum regenerează fiecare celulă. Mulțumesc pentru această posibilitate. Simt cum toate organele din corpul meu se vindecă. Mulțumesc pentru această posibilitate. Mă simt din ce în ce mai bine în corpul meu. El este sursa mea de energie și ofer tot ce pot pentru a se vindeca. Am încredere că poate să facă asta. Mulțumesc pentru această posibilitate. Mulțumesc pentru că picioarele mele sunt puternice în fiecare zi și mă duc acolo unde am nevoie. Mă eliberez de toate rănile trecutului și las mintea să umple aceste goluri cu iubire necondiționată, cu inteligență superioară. Păstrez doar emoțiile care mi-aduc bucurie și încredere în mine și mă fac să devin mai bun. Îmi iubesc corpul, îl iubesc așa cum este. Mulțumesc pentru această posibilitate. Pe zi ce trece, corpul meu se vindecă cu ușurință, iar eu nu trebuie să fac nimic, pur și simplu să observ cum face asta.
Mă iubesc din ce în ce mai mult. Îmi iubesc corpul, îmi iubesc viața. Mulțumesc Universului pentru sănătatea și pentru regenerarea corpului meu. Mulțumesc lui Dumnezeu că este alături de mine și că ajută la vindecarea corpului meu în fiecare zi. Iubesc ceea ce sunt, iubesc viața, îmi iubesc corpul. Simt cum spatele meu devine din ce în ce mai puternic. Simt cum coloana mea este din ce în ce mai dreaptă și mai puternică. Fiecare vertebră din corpul meu se regenerează cu ușurință. Gândurile mele pozitive ajută corpul să se regenereze cu ușurință. Mulțumesc pentru această posibilitate.